Salutare și bine ați venit la un nou video. Astăzi vom face Geometrie pierdută, partea 2, vizionare plăcută. Ding dong, ding dong. Au venit fetele! Haide, intrați, fetelor, intrați! Haide să plecăm. Păi avem un frigider, o grămadă de bunătăți. Hai să punem muzică. Fetelor, asta e muzica mea preferată, haideți să dansăm. Da, știu, haide. Fetele, ce bine este! Oh, fetelor, eu nu mai pot să dansez. Așteptați că vin și eu. Stele tale, nori de aproape, stele, noapte. Vreau să aud cum sună miștea, dânsul tău și când bate inima, în brațele tale, nori de aproape, stele, noapte. Uite, uitați-vă! Bravo! Eu tot pot să fac. Stai să încerc. Am pus în cap. Așteaptă. Vedeți că pot și eu. Voi nu puteți. Eu nu m-am învățat încă. Aud cum sună liniștea în corpul meu și cum bate inima. Haide, fetelor! Nu fiți niște babe! Aproape stele, ești zâmbet în noapte. Vreau să aud cum sună liniștea în timpul tău și cum bate inima. Oh, fetelor, eu nu mai pot să dansez, am obosit. Cânt eu. Haide. Cum sună liniștea în timpul tău și cum bate inima în noapte tale, nori de aproape. Hai să punem altă muzică și mai cool. E faină asta, vedeți? Știi ce-ți dați culoare iar peste vezi spun eu mă duc să mănânc, fetelor, o gogoașă, că nu mai pot de foame. Când mă iei în brațe și mă faci să simt că nu există loc mai cald pe pământ. Când mă uit în ochii tăi și văd un viitor, când mă iau de mână și dau jor, când nu mai pot, fetelor. Haide că mai pot un pic. Sună cineva la ușă. Cine a venit? Opriți muzica repede, opriți-o! O cineva. O, bine, cred că e sora mea. Fetelor, v-ați ascuns? Ok, haide, ascunde. Ați venit? Bună, bună. Da, da. Ce-ați făcut acum? Păi nimic. Unde-s cumpărăturile? Le-am lăsat în mașina, mami! O, nu, trebuie să mă duc. Ok, pa. Haide, fetelor, duceți-vă acasă repede, repede. Să ne prindă. De ce ne-a dus la petrecerea? Știi că vine repede, mamile. Ok, nu contează, haide repede. Îmbrăcere. O să ne vedem, o să ne vedem Diseară. Da, diseară la petrecerea mare. Pa! Doamne, nu mai găsesc cumpărăturile. Unde-s, Doamne, și cumpărăturile astea? Mama, vii? Acum, scumpă, stai un pic. Bine, bine, bine. Mă duc în bucătărie să le pun. Scumpă, Ce-a pățit? Ce-a pățit? doarme, du-te și pune cumpărăturile, da? E timpul să mănânci. Haide, că azi n-ai mâncat nimic. Mamă, mi-e somn. Tu ce ești, chioară? Nu vezi că mi-i mor de dorm? Mai știi limba română, mai știi să vorbești. Mi-i somn de mor. Ok, așa e bine, nu mai știi nimic. Soră, tu mai ies să te alingi. Mame, haide să plecăm.
Da, ok, haideți să plecăm. Să preparăm mâncare. Mami, se alintă, nu știu de ce. Și într-o zi când nu mai țin minte, asta zic eu după. Ok, hai să preparăm mâncarea. Să se prăjească bine. Scumpo, adu și cașcavalul. Bine, Dacă uite. vrei. Ok, pune-l deasupra aici. Okay. Și vezi să aduci și carnea pentru sora ta, Bine. că iar nu o să mănânce Gogo așa. Haide. Lasă carnea, nu, lasă-o așa mai încoace. Poți să o lași aici, că ăstea încă nu se prăjesc. Trebuie să le aranjez doar un pic. Și roșia? Roșia o să o mănânc eu. Eu trebuie să pregătesc Gogo așa. Poftim, mami. Da, pune-le aici. Nu, pune-le aici, că o să le prăjesc după. Mami, să zic ceva. Da, ce-i scumpă? Zi-mi. Aproape vine ziua noastră și trebuie să ne cumperi cadouri. Da, știu, scumpă. Nu Haide, știu ce să faci la ziua noastră. ok. Haide, du Gogo așa surorile tale că moare de somn. Presimt eu că a făcut ceva rău. Haide, du-te și du Gogo așa la pat. Ce vrei? Să mă duc cu goașa. Da, mersi. Da, haide, dă-mi-o că mor de foame. Sunt lihnită. Poftim? Nu s-a desfăcut. Am rupt-o eu. Mamă, iar! De ce n-ai pus căpușuni? Arunc-o. Gata. Nu mai mănânc nimic. Știu deja că n-am mâncat. Ok, haide acum să mă ajut să pregătim aici mâncarea. Deci, eu să mănânc roșia și cașcavalul. Dar eu o să mănânc carnea. Carnea e pentru sora ta. Că O să ea... mănânc salata Ok, și un pic de cașcaval. ok, o să-ți dau și ție, haide. Compo, hai pune cașcavalul aici deasupra. Bine. Bravo, acum trebuie să așteptăm să se facă. Mami, Da? Ce uite cât este? de lung mi-a crescut părul. Da, bravo, Ana. Uite, și de drăguță. Mua. Ok. Doamne, simt că mor. Hai să așteptăm. Uite, s-a făcut mâncare deja. Haide, poți să mănânci. Mami o să-ți facă mâncarea singură. Nu. Nu te temi, scumpo. Mami o să-l pună înapoi. La luat. Haide. Să flu. Mami, hai vine și tu să mănânci. Eu o să mănânc doar un pic de cașcaval. Mănâncă și tu un pic și eu să mănânc și eu din cașcaval. Am dat cu un pic, mami. Ok, acum mănâncă și sălățica, mami se duce să facă mâncarea ei. Gata, s-a făcut, pot să mănânc și eu. Mami, să-ți aduc. Ce cașcaval bun. Mami, tu vrei o salată? Nu, mami nu vrea să fie ca tine, așa de M-am slavă. săturat, mami. Ok, atunci mami o să spele vesela. Să termin și eu. Eu. Ok, o să speli tu. Cât de multe este. Nu uita, ce a rămas, deci ăstea care au rămas, păi să nu le arunci, le pui în frigider, ok? Eu mă duc să-i duc carnea. mai avem mâncare, mami. Da, eu mă duc să-i duc carnea surorii tale. Poftim. Să mănânci. Dacă nu mănânci nici asta, nu mai știu ce să Mami fac nu cu s-a tine. trezit? Bine. Hai că mă duc la somn că mor, Doamne. Doamne, hai să văd și carnea asta. N-are ulei. Să arunc și pe ea. Acum am aruncat Gogo așa. Mami. Gata. Doamne, ce se da? Sora mea. Scumpă, dacă ai aruncat iar mâncarea, te rog Da, să ai mă aruncat-o. mănânci. Da. Lasă-mă să dorm. A dormit mami? Da, doarme dusă. O să mă duc să văd și la sora mea. Da, doarme și ea. Atunci e timpul să plec la petrecere. Nu-i bai.
Am ajuns, scuzați-mă că am întârziat. S-a aprins muzica? Ok, hai să așteptăm să se aprindă. Oh, Doamne, s-a aprins. Ce muzică e asta? La tine nu renunț. Eu la tine nu renunț, tot de... Eu la tine nu renunț, o să spună mulți că nu ești pentru mine. Eu la tine nu renunț, dar fi să merg descult prin vorbele tăioase aruncate de prea mulți. La tine nu renunț. Haide, fetelor. Haideți să lansăm. Și de frumoasă e Elena Bergou. Da, e adevărat. Și Ceanu. Da. Era totul în față. Da, uite cât de faine. Foarte cute, dar ok, hai să dansăm. Tine nu renunț, dar fi să merg descurs. Oh, eu am încurcat versul. Nu ești pentru mine, eu la tine nu renunț, dar fi să merg descurs. În vorbele tăioase aruncate de prea mult. La tine nu renunț. Wow. Am dansat prea mult. Eu la tine Nu renunț! Cu tine totul e mai ușor, cu tine am învățat să zbor și știi tot despre mine, nu știu oameni, nu știe nimeni, Oh, Doamne, haide, că aproape se termine. nu renunț. Ar fi să urci mulți și poate să spună mulți că Nu ești pentru mine, eu la tine nu renunț. Hai dansați, fetelor! să ne descurci prin vorbele tăioase Aruncate de prea mulți. La tine nu renunț. Wow. Wow. Hai, fetelor, ce vă faceți ca babele? La tine nu renunț. Tine nu renunț. Am murit. Haide, trebuie să plecăm acasă. Pa, fetelor! Să ascult și la tine acasă. Oh, Doamne, unde mai este și drumul ăsta? Cum ajung eu acasă? Unde sunt? Au. Se aude, mi-e frică. Trebuie să mă ascund undeva. Să merg pe aici. Cât de greu este. Cred că azi o să dorm aici. Nu știu ce mă fac. Trebuie să ajung acasă. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați pe butonajul de like și pe subscribe. Scuzați-mă că sunt și eu mic și nu mai știu să vorbesc, dar... Ok, la revedere,